Data viitoare când mai gândești că și așa nu te observă nimeni, că poți să te amesteci cu lumea din jur, amintește-ți ce spune Dumnezeu despre tine. Tu ești unic. Psalmul 139, cu 13 și 14. Tu mi-ai întocmit rărunchii, tu m-ai țesut în pântecele mamei mele. Te laud că sunt o făptură așa de minunată. Minunate sunt lucrările tale și ce bine vede sufletul meu lucrul acesta. Când consideri sau ți se spune că nu ești cu nimic mai deosebit, amintește-ți că ești special. Efeseni 2:10. Căci noi suntem lucrarea Lui și am fost zidiți în Hristos Iisus pentru faptele bune pe care le-a pregătit Dumnezeu mai dinainte ca să umblăm în ele. Când gândești sau auzi, lasă că nu ești tu vreo vedetă. Ține minte că ești strălucitor. Daniel 12:3. Cei înțelepți vor străluci ca strălucirea cerului și cei ce vor învăța pe mulți să umble în neprihănire vor străluci ca stelele în veac și în veci de veci. Când ai impresia că nimeni nu dă doi bani pe tine, că n-ai nicio valoare, cuvântul îți amintește că ești prețios. 1 Corinteni 6:20. Căci ați fost cumpărați cu un preț. Proslăviți dar pe Dumnezeu în trupul și în duhul vostru care sunt ale lui Dumnezeu. Când gândești că nu mai ai nicio resursă, atât spiritual cât și fizic, cuvântul său îți amintește că ești puternic. Psalmul 18:35 și 39. Tu îmi dai scutul mântuirii tale, dreapta ta mă sprijină și îndurarea ta mă face mare. Tu mă încingi cu putere pentru luptă și răpui pe potrivnicii mei sub picioarele mele. Când ți se pare că ești abandonat, că nimeni nu te bagă în seamă, că nici măcar nu au timp să te asculte, Iisus îți amintește că ești ales și ascultat. Ioan 15:16. Nu voi m-ați ales pe mine, ci eu v-am ales pe voi și v-am rânduit să mergeți și să aduceți roadă, și roada voastră să rămână, pentru ca orice veți cere de la Tatăl în numele meu să vă dea. Iar atunci când ai greșit și vina te apasă, când te încearcă sentimente de depresie sau autoizolare, amintește-ți că ești iertat. Psalmul 103:12 și 13. Cât de departe este răsăritul de apus, atât de mult depărtează el fără de legile noastre de la noi. Cum se îndură un tată de copiii lui, așa se îndură Domnul de cei ce se tem de el. Nădăjduiesc și mă rog să-ți fi fost folositoare aceste citate din cuvânt, mult har și pace.